Ladies and gentlemen, it is my great pleasure to greet you on behalf of the ENEMO, Election Monitoring Organization of European Network of Election Monitoring Organization. It is my pleasure to present the core team of ENEMO mission to Moldova. From my left side is Elen Nijaradze, Deputy Head of the Mission. From my right side is Maya Milikic, Media Analyst, and Elidon Limani, CC Observer. On 1st June this year, the European Network of Election Monitoring Organization deployed international mission to Moldova to observe upcoming parliamentary election on July 11. ENEMO has accredited 7 core team members and 10 long-term observers who are working in 5 teams. On election day, we will observe the opening of polling station, voting and counting process. This is the ENEMO 5th mission to Moldova. In this interim, today we are here gathered to present the interim report. This interim report is based on ENEMO findings to the regions of Moldova observed from 1st June till June 25th, including the dead day, where ENEMO's core team experts and LTOs focus on assessing the work of election administration bodies, registration of political parties and candidates, conduct of election campaign, election-related complaints and appeals, and other election-related activities. Doamnelor și domnilor, permiteți-mi, vă rog, să vă salut. Bună ziua și bine ați venit la conferința noastră de presă astăzi, organizată de către Rețeaua Europeană de Organizații de Monitorizare a Alegerilor. Aș dori să vă prezint pe colegii mei. În stânga mea, doamna Elen Nijaradze, șef adjunct al acestei misiuni. Din partea dreaptă a mea, Maya Milikic, analist media, și domnul Elidon Limani, observator la Comisia Electorală Centrală. La data de 1 iunie 2021, Rețeaua Europeană de Monitorizare a Alegerilor, ENEMO, a inițiat oficial o misiune internațională de observare a alegerilor pentru alegerile parlamentare anticipate din Republica Moldova, care vor avea loc la data de 11 iulie 2021. Până la acest moment, ENEMO a acreditat un număr total de 7 experți care fac parte din echipa de bază și observatori pe termen lung care vor observa alegerile în 5 echipe. La data alegerilor, ENEMO va monitoriza deschiderea secțiilor de votare, procesul de votare, cât și numărarea voturilor. Pentru ENEMO în Republica Moldova, aceasta este a 5-a misiune de observare a alegerilor și astăzi dorim să vă prezentăm raportul interim pentru perioada de 1 iunie-25 iunie și datele colectate și aspectele ce țin de această perioadă. Until June 25th, the ENEMO Election Observation Mission has conducted 408 meetings with the different stakeholders, including the election management bodies, political party, candidates, state officials, and others. Based on the findings that are from our LTO teams and the core team experts, we can say that ENEMO considers that existing electoral legislation provides the main precondition for conducting competitive early parliamentary elections. However, there are a number of insufficient and unclear regulations requiring to be addressed in order to avoid contradicting interpretation and improve the electoral legislation. The electoral administration mostly managed their activities within the legal deadlines and acted transparently, though some decisions of the CC raised questions regarding impartiality of some of its members. So this is the keynote from our interim report. The following findings will be presented by my colleagues. Până la data de 25 iunie, misiunea de observare a alegerilor ENEMO a avut un număr de 408 întrevederi, 132 dintre care au fost cu structuri ale Comisiei Electorale Centrale, 31 cu entități media și 82 cu
cu societatea civilă și organizații care au activități în domeniu. 12 dintre care cu alte părți interesate și 20 de campanii de observare, de activități de campanie de observare. ENEMO consideră că legislația electorală existentă conține principalele condiții necesare pentru desfășurarea unor alegeri parlamentare anticipate competitive. Cu toate acestea, există o serie de reglementări insuficiente și neclare care trebuie abordate pentru a evita interpretările diferite și pentru a îmbunătăți legislația electorală. În mare parte, administrația electorală a gestionat activitățile în termenele stabilite și a acționat transparent, deși unele decizii ale CEC au ridicat întrebări pe parcursul procesului cu privire la imparțialitatea unora dintre membrii săi. Acestea ar fi spus până în momentul de față, dar cele ce urmează vor fi desfășurate de către colegii mei care au de spus câte ceva privind aceste aspecte. Now I'm leaving the floor to my colleague, Elen Nigeradze, Deputy Head of Division. Și în continuare va vorbi colega mea, doamna Elen Nigeradze. Thank you. I will speak more specifically about legislative framework, complaints and campaigning. Vă mulțumesc că voi vorbi mai mult despre campanie, despre plângerile depuse, contestațiile depuse. Existing legal framework is in conformity with international standards and can ensure the conduct of democratic elections if properly implemented. However, elections-related regulations remain to be substantially revised to address the ambiguous and insufficient legal norms and improve the regulations concerning election dispute resolution, misuse of administrative resources, oversight of campaign finance and other issues. Cadrul legal existent în Republica Moldova este în conformitate cu standardele internaționale și poate asigura desfășurarea unor alegeri democratice dacă acesta este pus în aplicare în mod corespunzător. Cu toate acestea, reglementările în domeniul electoral continuă să fie supuse unor revizuiri substanțiale pentru a soluționa problema ambiguităților, lacunelor existente în normele legale și pentru a îmbunătăți reglementările privind soluționarea litigiilor electorale. Utilizarea abuzivă a resurselor administrative, supravegherea finanțării campaniei electorale, cât și alte aspecte. The adoption of regulations on the conduct of elections in the context of COVID-19 was a positive step, though the regulation was adopted with some delays after the campaign started. At the same time, the regulation establishes a different approach towards voters having COVID-19 symptoms depending on the time they render themselves at the polling stations if they are voting abroad and reside on the left bank of Dniester. Unequal treatment of voters is not justified. Also, some regulations contradict the electoral code, which has not been addressed by the Central Election Commission till now. Adoptarea regulamentului privind desfășurarea alegerilor în contextul pandemiei de COVID-19 a fost un fapt pozitiv, chiar dacă a fost realizat cu întârziere, după startul campaniei electorale. Totodată, regulamentul stabilește o abordare diferită față de alegătorii cu simptome COVID, în funcție de ora la care ei se prezintă la secțiile de votare, dacă votează în străinătate sau locuiesc pe malul stâng al Nistrului. Astfel, tratamentul inegal al alegătorilor nu este justificat. De asemenea, prevederile regulamentului contravin codul electoral, fără ca acest aspect să fie abordat de către Comisia Electorală Centrală. As regards pre-election campaign, the initially slow pace of the campaign has increased, with billboards visible in the first days after the official registration of most contestants, campaigning on social media, door-to-door activities, as well as small-scale meetings and rallies. However, ENEMO observers reported indifference to COVID-19 measures at these meetings, including participants not wearing masks and not respecting distancing rules. The disregard of political parties and candidates for the health of voters involved in these events is a reason for concern, as is the lack of enforcement of these measures by state police authorities. Astfel, considerăm că ritmul inițial lent al campaniei s-a intensificat prin panouri publicitare, care au devenit vizibile în primele zile după înregistrarea oficială a majorității concurenților electorale.
campaniile pe rețele de socializare, activități de informare din ușă în ușă, precum și întruniri în număr mic și întruniri la o scară mai mică. Cu toate acestea, observatorii ENEMO au raportat cazuri de nerespectare a măsurilor anti-COVID-19 în cadrul acestor întruniri, inclusiv nepurtarea măștii de protecție de către participanți, nerespectarea normelor privind distanța socială, neglijarea de către partidele politice și candidații a aspectelor de sănătate a alegătorilor implicați în aceste evenimente este un motiv de îngrijorare, la fel cum este și neaplicarea măsurilor necesare de către organele de poliție. ENEMO considers that uneven time frames for campaigning remain an issue in Moldova. This has yet to be addressed as due excessive limitations on campaigning, such as the prohibition of state images and symbols, which encroach on freedom of expression and related international standards. ENEMO consideră că termenele inegale pentru agitație electorală continuă să fie o problemă în Republica Moldova. Problema care nu a fost abordată, cum nu a fost abordată nici problema restricțiilor excesive aplicabile campaniilor, care încalcă libertatea de exprimare și standardele internaționale conexe, cum ar fi interzicerea imaginilor și simbolurilor de stat. In the framework of the campaign, intolerant, hateful, or discriminatory messages were often observed in contestant speeches. In order to fight incitement to hatred and moderate the tone of the campaign, the CC proposed a code of conduct to be signed by electoral contestants and the mass media. Regrettably, only 2 political parties have signed the document at the time publication of this report. În cadrul campaniei electorale, în discursurile concurenților au fost observate frecvente mesaje intolerante, pline de ură sau discriminatorii. Pentru a combate incitarea la ură și pentru a modera tonul campaniei, Comisia Electorală Centrală a propus concurenților electorali și reprezentanților mass media să semneze un cod de conduită. Din păcate, către momentul publicării acestui raport, doar 2 partide politice au semnat documentul propus. ENEMO raises concerns over the number of reported campaign violations, including public authorities tending to favor certain candidates, public authorities' involvement in the campaign observed in several areas, allegations of vote buying and misuse of administrative resources. These issues negatively impact the perceived integrity of the process and could affect the fairness of these elections. ENEMO își exprimă îngrijorare în legătură cu numărul de încălcări raportate în desfășurarea campaniei electorale, inclusiv tendința de favorizare de către autoritățile publice a anumitor candidați, implicarea autorităților publice în campanie observată în mai multe regiuni, acuzațiile de cumpărare a voturilor și utilizarea abuzivă a resurselor administrative. Aceste probleme au un impact negativ asupra percepțiilor privind integritatea procesului electoral și ar putea afecta corectitudinea acestor alegeri. The CC is responsible for overseeing campaign finances. It verifies submitted financial reports in line with the requirements of the law. In some cases, electoral contestants were requested to update incomplete reports. However, the CC does not have sufficient legal mechanisms and resources to examine sources of donations and their correlation with the income declared by donors in order to identify violations. Comisia Electorală Centrală este responsabilă de supravegherea finanțării campaniei. Comisia verifică rapoartele financiare prezentate în conformitate cu cerințele legale. În unele cazuri, concurenților electorali li s-a solicitat să actualizeze rapoartele incomplete prezentate anterior. Cu toate acestea, Comisia Electorală Centrală nu dispune de mecanisme legale, cât și resurse suficiente, pentru a verifica sursele donațiilor și corelația acestora cu veniturile declarate de către donatori în vederea identificării încălcărilor. As regards adjudication of complaints, existing legal regulations do not guarantee the right to effective remedy and timely adjudication of complaints. In respect of some complaints, established deadlines are long, while legal regulations enable to protract adjudication of complaints. Regulations on the appeal procedures and competent body for considering complaints, as well as the right of standing, caused different interpretations and created ambiguity. Unclear and insufficient regulations leave space to the CC and the courts to reject complaints based on inadmissibility or other grounds.
Astfel s-a observat că normele legale existente nu garantează dreptul de căi de atac eficiente și soluționarea la timp a contestațiilor. Pentru unele contestații se stabilesc termene extinse, iar cadrul normativ permite și prelungirea termenului pentru soluționarea contestațiilor depuse. Prevederile referitoare la procedurile de contestare și autoritatea competentă pentru examinarea contestațiilor, precum și dreptul la contestare, au fost supuse unor interpretări diferite și au generat ambiguitate. Reglementările neclare și insuficiente lasă spațiu pentru respingerea contestațiilor de către Comisia Electorală Centrală din diferite motive, inclusiv pe motiv de inadmisibilitate. Regarding the work of the observers, it should be noted that the CC registered international and domestic organizations in accordance with the law and is actively cooperating with them. However, ENEMO raises concerns regarding attempts at discrediting the work and reputation of one of the most reliable election monitoring organizations. În ce privește activitatea și lucrul observatorilor până la acest moment, Comisia Electorală Centrală a înregistrat organizațiile internaționale și naționale în conformitate cu prevederile legislației și cooperează activ cu acestea și cu observatorii care monitorizează alegerile. Totuși, ENEMO își exprimă îngrijorarea cu privire la tentativele de a discredita activitatea și reputația uneia dintre cele mai fiabile organizații de monitorizare a alegerilor din Republica Moldova. My colleague Elidon Lamani will continue with the work of Central Election Commission and management bodies. În ceea ce ține de activitatea Comisiei Electorale Centrale, colegul meu, Elidon Lamani, va face o prezentare mai amplă asupra activității Comisiei. The government has allocated from its reserve fund only 56% of the expenditures requested by the CEC for the conduct of these elections. Although public promises have been made by the government to increase funds for the CEC, as well as by the CEC to revise and reduce the estimated expenditures, as of 25th of June, no official decisions have been adopted. ENEMO expresses its concerns on the impact that insufficient funding might have on the proper conduct of the electoral process and considers that all the necessary measures should be taken to address this matter in time. Guvernul a alocat din fondul său de rezervă doar 56% din cheltuielile solicitate de către Comisia Electorală Centrală pentru organizarea acestor alegeri. În pofida promisiunilor publice făcute de către guvern de a majora fondurile alocate pentru Comisia Electorală Centrală, precum și promisiunilor CEC de a revizui și reduce cheltuielile estimate, până la data de 25 iunie nu au fost adoptate decizii oficiale în acest sens. Astfel, ENEMO își exprimă îngrijorarea cu privire la impactul pe care o ar putea avea insuficiența finanțării asupra bunei desfășurări a procesului electoral și consideră că ar trebui luate toate măsurile necesare pentru a soluționa această problemă în timp util. Election management bodies have managed most aspects of the elections in line with the legal requirements and deadlines. The work of the CEC during the observed period can be generally assessed as transparent. CEC sessions were open for observers and media. The CEC published the draft agenda of the sessions in advance and provided draft decisions before each session. CEC sessions were live streamed on the CEC official Facebook page and YouTube channel, while its decisions were published on its website within 24 hours. În cea mai mare parte, aspectele referitoare la alegeri au fost gestionate de către organele electorale în conformitate cu cerințele și termenele legale specificate. Activitatea Comisiei Electorale Centrale în perioada monitorizată poate fi evaluată per total ca fiind una transparentă. Ședințele Comisiei Electorale Centrale au fost deschise pentru observatori și pentru mass media. CEC a publicat proiectul de ordine de zi al ședinței în prealabil și a pus la dispoziție proiectele decizii înainte de fiecare ședință. Astfel, ședințele Comisiei Electorale Centrale au fost transmise în direct pe pagina oficială a Facebook și pe canalul YouTube al Comisiei Electorale Centrale, în timp ce deciziile au fost publicate pe site-ul său web în termen de 24 de ore. The CEC established 150 polling stations for voters abroad in 36 countries and 41 polling stations for the voters residing on the left bank of the Dniester River. Several of the mission's interlocutors have voiced concerns that the CEC decision related to the establishment of polling stations for voters abroad, without respecting the criteria provided by the Electoral Code, was politically motivated. The CEC decision became a matter of controversy and protest and was legally challenged by several electoral contestants. În ceea ce privește numărul secțiilor de votare deschis,
CEC a anunțat deschiderea 150 de secții de votare în 36 de țări, precum pentru alegătorii din diaspora și 41 de secții de votare pentru alegătorii din stânga Nistrului. Mai mulți interlocutori ai misiunii s-au arătat îngrijorați în legătură cu decizia Comisiei Electorale Centrale privind deschiderea secțiilor de votare pentru alegătorii din diaspora, luată fără a respecta criteriile prevăzute de către Codul Electoral. Decizia care, în opinia lor, ar fi fost motivată politic. Decizia Comisiei Electorale Centrale a devenit un subiect de controversă și proteste și a fost contestată de mai multe ori pe cale legală de către concurenții electorale. The total number of voters registered in the State Registry of Voters is 3,282,837. Of these, 258,691 are citizens with the right to vote registered on the left bank of Dniester, and 237,700 do not have a domicile or residence. Voters from Transnistria and those without a registered address are not included in the main voters list and will be recorded in the supplementary voters list on election day. Although the centralized SISE system reduces the risk of electoral manipulations, in premise multiple voting, the issue of the registry of voters, which does not provide accurate data on eligible voters actually residing in the country, nor personal information updates of Moldovan diaspora, remains a matter which negatively affects the transparency and integrity of the electoral process. Numărul total al alegătorilor înregistrate în Registrul de Stat al Alegătorilor este în număr de 3.282.837. Dintre aceștia, 258.691 sunt cetățeni cu drept de vot înregistrați pe mala stângă al Nistrului, în Transnistria, și 237.700 cetățeni fără domiciliu sau reședință permanentă. Alegătorii din Transnistria și cei fără o adresă înregistrată nu sunt incluși în lista de bază a alegătorilor și vor fi înregistrați în lista suplimentară în ziua alegerilor. Deși sistemul centralizat, SISE, reduce riscurile manipulărilor în procesul electoral, în primul rând votul multiplu, problema registrului alegătorilor, și anume faptul că acesta nu oferă date exacte despre alegătorii eligibili cu reședință efectivă în țară și nici informații personale actualizate despre diaspora moldovenească, rămâne a fi o problemă care afectează negativ transparența și integritatea întregului proces electoral. Within the legal deadline, the CEC has registered 23 electoral contestants, of whom 20 political parties and other socio-political organizations, 2 electoral blocs and 1 independent candidate, and has rejected the registration of 1 independent candidate. The total number of candidates for MPs in the list of electoral contestants, including independent candidates, is 1,791, out of which 956 are male and 835 are women. ENEMO positively assesses the CEC decision not to register the electoral symbol of an electoral contestant which was similar to the symbol of another electoral contestant, avoiding confusion of voters. În termenul prevăzut de legislație, Comisia Electorală Centrală a înregistrat 23 de concurențe electorale, dintre care 20 de partide politice și alte organizații sociopolitice, 2 blocuri electorale și un candidat independent, și a respins înregistrarea unui alt candidat independent. Numărul total de candidați la funcție de deputat pe listele concurenților electorale, inclusiv candidatul independent înregistrat, este de 1,791, dintre care 956 bărbați și 835 femei. ENEMO apreciază pozitiv decizia Comisiei Electorale Centrale de a nu înregistra simbolul electoral a unui concurent electoral care era similar cu simbolul altui concurent electoral, astfel evitând confuzia alegătorilor. There is no requirement for representation of both genders in election management bodies. All 9 members of the Central Electoral Commission are male, though women are well represented in lower-level election management bodies, including in leading positions. 37 decks are composed of 65% of women and 35% men. Regarding managerial positions, 81% of the deck secretaries, 54% of the chairperson and 46% of the deputy chairpersons are women. Nu există nicio cerință legală pentru reprezentarea ambelor sexe în organele electorale. Toți cei 9 membri ai Comisiei Electorale Centrale sunt bărbați, dar femeile au o reprezentare bună
la nivel inferior, inclusiv în funcții de conducere. 37 consilii electorale de circumscripție sunt formate în proporție de 65% din femei, iar 35% din bărbați. Cât despre funcțiile de conducere, 81% dintre secretarii consiliilor electorale de circumscripție și 54 dintre președinți și 46 dintre vicepreședinți sunt femei. Now I leave the floor to my colleague Maja Milikic, media analyst of the ENEMO mission. Și în continuare, colega mea, Maja Milikic, va prelua prezentarea aspectelor ce țin de mass media. Thank you, Elidon. The media environment in Moldova is diverse and polarized, with a lack of editorial independence and capacity to provide balanced coverage due to high concentration of ownership over domestic broadcasting television stations controlled by individuals affiliated with political parties. Mass media din Republica Moldova este diversă și polarizată. Din cauza gradului înalt de concentrare a drepturilor de proprietate asupra posturilor de televiziune naționale, controlate de către persoane fizice afiliate partidelor politice, se atestă lipsa independenței editoriale și incapacitatea mass media de a asigura o mediatizare echilibrată. While broadcast media remain the primary source of political information and at the same time the most influential, online media, including social media, have shown an increase in use by politicians as a platform to communicate their message to the electorate. În timp ce radio-televiziunea rămâne a fi sursa principală de informații cu caracter politic, politicienii folosesc din ce în ce mai mult cele mai influente surse mass media online, inclusiv platformele sociale, pentru comunicarea mesajelor lor electorale. The lack of specific regulation on online and social media raises concerns about dissemination of false information to numbers of targeted recipients and therefore influences the formation of political opinion. În acest sens, lipsa unor reglementări specifice privind mass media online și platformele sociale de comunicare trezesc îngrijorări în legătură cu răspândirea informațiilor false către mai mulți destinatari vizați, ceea ce influențează formarea opiniei publice. Thank you. Thank you, Maja. Now, do we have any questions that are sent through email? No? Okay. Then I would like to inform you that this interim report is available on our website. English version is the only official version, but also there would be available also in the state language the version of the document. Also, I would like to inform you that ENEMO will observe the E-Day and we will have the press conference on Monday after the E-Day, where we are going to present our preliminary statement. Vă mulțumesc mult pentru timpul acordat și aș dori să vă anunț că raportul prezentat este disponibil pe pagina noastră web în versiunea în limba engleză, însă în scurt timp va fi prezentat și în versiunea în limba română. Și la fel vă așteptăm la următoarele noastre evenimente de prezentare a următorului nostru raport, care va avea loc în ziua de luni. Thank you very much for attention. Vă mulțumesc mult pentru atenție.